Da, vedem scumpiri pe bandă rulantă, iar oamenii sunt într-o situație disperată, nu numai fermierii, cât și persoanele afectate cu veniturile foarte mici. Domnule Birică, vina dumneavoastră, fiindcă vedem că plătim din ce în ce mai mulți bani pentru o mâncare necalitativă și am văzut în materialul respectiv că în piețe roșiile, kilogramul de roșii ajunge să se vândă cu 10-15 lei, pe când în fața porții la un legumicultor costă chiar 3 lei. Da, ce pot să vă spun? În primul rând aș vrea să spun: Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește pe toată lumea, poporul Tău și pe noi păcătoși, și dacă este voia Ta. Asta ar trebui să facă tot poporul român, toți credincioși și toată lumea, toți locuitorii acestei țări minunate, bogate, chiar dacă ne încearcă Dumnezeu în momentele astea triste și de suferință. Ce pot eu să vă spun? Acești politicieni pe care noi le-am dat girul, acești oameni pe care poporul român a trimis acolo la Bruxelles, nu îi interesează, Doamnă, ce se întâmplă. Dragi români, nu au niciun interes pentru România. Dacă ar fi vrut, ar fi făcut un proiect guvernamental, ar fi adus sisteme de irigații din ale automate care se întind singure pe câmp, cu robot și așa mai departe. Pe noi nu ne interesează absolut nimic. Aceia amărâți de țărani despre care spuneați dumneavoastră mai devreme, nu știu cum să facă să-i alunge de la poartă, să vină samsari să cumpere la prețurile alea exorbitante. Cei care stau și chinuie viața acolo și suferă pentru noi să mâncăm o mâncare sănătoasă, nu au acces la market, pentru că nu au posibilități. Așa este, am văzut domnule. ieri un reportaj, s-a dus poliția locală și a amendat bătrânica aia care vindea la colț de stradă. I-a dat amendă, vă vine să credeți sau nu, și avea o găleată de roșii și câțiva castraveți acolo. E bătaie de joc. Asta e o chestiune concertată. Sunt un om normal, sănătos și ceea ce vă spun e o realitate. Și o să vedem și mai multe subiecte de genul ăsta cum se apropie acum toamna.